SCM Râmnicu Vâlcea poate obține sâmbătă matematic calificarea în sferturile Ligii Campionilor la handbal feminin dacă trece de suedezele de la Savehof. Oltencele sunt principale favorite după succesul categoric din meciul tur, însă antrenorul Florentin Pera se teme ca elevele lui să nu fie concentrate suficient pentru acest joc. Partida din sala Traian din Râmnicul Vâlcea începe la ora 15 și se va juca cu casa închisă. Atunci când vom fi, din punct de vedere matematic, calificați, atunci ne putem considera mulțumiți. Până atunci, sigur că trebuie să tratăm cu maximă atenție și concentrare meciul de sâmbătă și, așa cum am spus, dacă vom avea echipa cât de cât aptă, eu cred că ne putem apropia victoria. Am câștigat la Savehof la 6 goluri, însă în acel moment nu eram în condițiile în care nu ne aflam în situația în care suntem acum. Acum chiar suntem într-o situație extrem de grea, de delicată. Sper ca publicul să înțeleagă acest lucru, să vină număr cât mai mare, să ne susțină, să ne sprijine, să fie al 8-lea jucător în așa fel încât să putem să trecem peste aceste probleme care le simțim foarte mult. Nu avem emoții, dar ne dorim să câștigăm și să facem un meci bun acasă. Publicul va fi probabil din nou alături de voi, de fapt ca la fiecare joc. Da, ca întotdeauna. E incredibil ce pot să facă oamenii aceștia, sincer. Sunt atât de motivanți și chiar te simți mult mai bine când simți o sală întreagă în spatele tău. Chiar dacă vor învinge pe Savehof și în deplasare la Ghior, vâlcencele nu mai pot urca în clasamentul grupei mai sus de locul 4. Ar juca cu ocupanta primei poziții din cealaltă grupă. Acolo lucrurile sunt încă neclare. Primele 4 formații, Metz, Rostov, Eiberg și CSM București, pot termina pe primul loc. Pera și-a ales posibilii adversari. Cred că Team Eisberg e o echipă pe care mi-aș dori. Metsu e o echipă cu foarte multă experiență care a fost anul trecut în Final Four-ul Ligii Campionilor. De asemenea, Rostov e o echipă foarte puternică, cu obiectiv de câștigare a Ligii Campionilor. Poate și CSM București ar fi o variantă care ar fi ideală pentru noi, ținând cont de faptul că le cunoaștem foarte bine și în aceste condiții cel puțin o echipă va fi sigur în Final Four. Deci cred că și un meci CSM București, SCM Râmnicu Vâlcea în sferturi, cred că ar fi benefic pentru handbalul românesc. 5 puncte are SCM Vâlcea, cu 2 peste Crim și 3 peste Savehof.